Prea iubite și prea milostive Doamne al iubirii și al iertării, ne închinăm înaintea Ta cu inimile pline de smerenie și pătrunse de Duhul Sfânt, rugându-Te să cobori asupra acestei spovedanii harul și luminarea Ta. Îți încredințăm, Doamne, sufletele noastre pentru a fi călăuzite și îndrumate de Duhul Tău Sfânt în această întâlnire cu Tine, prin mijlocirea slujirii preoțești a duhovnicului nostru. Te rugăm, Doamne, să ne deschizi inimile și să ne luminezi mințile, astfel încât să fim pregătiți să ne recunoaștem greșelile și să ne căimăm pentru păcatele noastre. Ajută-ne să fim sinceri și curați înaintea Ta, să ne deschidem sufletele și să primim cu smerenie și încredere sfaturile și îndrumările duhovnicului nostru. Îți mărturisim, Doamne, păcatele și greșelile noastre și ne cerem iertare pentru fiecare gând, cuvânt și faptă care ne-au îndepărtat de Tine. Ne căim pentru slăbiciunile și neascultările noastre și cerem harul și iertarea Ta nesfârșită. Te rugăm să ne primești cu brațele deschise și să ne eliberezi de povara păcatelor noastre. Ajută-ne, Doamne, să primim cu inimile deschise și cu încredere sfaturile și îndrumările duhovnicului nostru. Dă-ne înțelepciunea și curajul de a ne confrunta cu adevărul despre noi înșine și de a căuta în permanență sfințenia și îndreptarea în viața noastră spirituală. Te rugăm să ocrotești această spovedanie cu harul și iubirea Ta, Doamne. Fă să simțim prezența și lucrarea Duhului Tău Sfânt în mijlocul nostru și să fim întăriți și vindecați de puterea și milostivirea Ta. Te rugăm să binecuvântezi pe duhovnicul nostru, Doamne, să îl călăuzești și să îl întărești în slujirea sa sfântă. Dă înțelepciunea și discernământul necesar pentru a ne călăuzi și îndruma pe calea mântuirii. Fă să fie un mijlocitor credincios între noi și Tine și să ne ajute să ne apropiem mai mult de Tine prin spovedanie și pocăință. Încredințăm grijitale viețile noastre spirituale, Doamne, rugându-Te să ne întărești și să ne binecuvântezi în toate zilele vieții noastre. Te rugăm să cobori asupra noastră harul și puterea Ta ca să fim luminați și întăriți de Duhul Tău Sfânt, astfel încât să putem trăi în conformitate cu voia Ta și să fim mărturisitori ai iubirii și milostivirii Tale în lumea aceasta. Te slăvim și Te binecuvântăm în vecii vecilor. Amin.